doamna Viorica și Ștefan au ajuns în platoul Mireasa. Ștefan, ce blond erai! Da, acum uitam și ce blond erai. Ce blond erai și ce brunet ai ajuns! Ce brunet am ajuns, prima da. Schimbare în casa Mireasa. Ca așa sentimental... Da, ai avut că... multă activitate. Da, asta vreau să zic și eu, că am foarte multă activitate aici în casă. Nu? Da, foarte multă am avut. Cred că cea mai multă activitate am avut. Te-ai plictisit o clipă. Da, nu m-am plictisit aici în casă. Și ca să folosesc o expresie, work in progress, adică cine știe ce se poate întâmpla. Da, cine știe ce se poate întâmpla. Ai mai dar... plâns? Nu. Nu? Nu, am fost chiar fericit. Când ai plâns? Hai, știi cum e întrebarea aia? Când ai plâns ultima dată? Ia, da, gândește-te bine, că tu știi că eu vin cu proba. Da, cred că ieri. Cred că ieri? Da. Ieri pe la cât? 3. După amiază? Da. Ei, aia a fost în direct, aia a fost o țară întreagă. Ai mai plâns tu un pic? Nu știu dacă ai plâns. Eu nu mai țin minte. Hai, cât ai stat cu scrisoarea aia în mână? Vreau să știu. Am stat, cred că toată ziua am stat cu scrisoarea în mână. Da, credeai că e ceva ce nu vezi? Da, ai pentru că... citit-o în lumină, ai citit-o în soare, ai citit-o la baie, ai citit-o în dormitor, ai citit-o în living. Da, pentru că nu credeam, nu cred ce să scriu în scrisoarea aia. Adică scrisoarea cine a scris-o, cred că e din partea Claudiei. Din partea familiei Claudiei. Partea, da. La Claudiei este... La prietenii Claudiei. Pentru mine a fost scrisoarea aia. Ca să? Ca să noi... Ca noi să ne despărțim. Oricum, noi ne despărțim, dar ei nu știau lucrul ăsta. Adică nu se uită pe Antena Play? Păi, scrisoarea am primit-o când eram împreună. Eu sunt de acord cu el. Da, pentru că niciodată n-ar fi zis fost acolo ce s-a zis. Păi și tu, dacă e așa, hai să spunem că e așa. Da. Tu te lași influențat de ce spun fanii? Nu, mă las, oricum eu, Claudia, nu am nicio treabă. E. Nu o să mă avem nicio treabă. Păi, eu știu mai bine. Doamne, zici că trăiesc, dacă n-aș fi avut o rochie diferită, no. Aș fi crezut că sunt acum o săptămână și vorbim despre aceleași lucruri în buclă. Da, dar... Noroc că n-avem și sâmbăta viitoare gală, că mie că despre aceleași lucruri aș fi vorbit și sâmbăta viitoare. Nu, de data asta chiar este definitiv. Uh-huh. Da. La tine definitivul e relativ. Nu, chiar este definitiv. Nu trebuie să dați verdicte aici, pentru nu că... Nu trebuie să dăm verdicte, dar eu știu mai bine. Vine Crăciunul. Și cum e? De Crăciun fii mai bun și dacă ești singur, nu prea are farmec. Da, ce-i drept, nu prea are farmec Crăciunul singur. Sigur, nu e cazul pentru niciunul dintre cei din casă, că sunteți 16 suflete. Nu da. E... Și oriunde te-ai duce, tot nu ești singur. Că și dacă te duci la baie, la un moment dat, tot te întâlnești cu cineva. Doar în dulap, dar nu mai ai voie. Da, ce zici, Claudia, de această teorie a lui Sherlock Holmes de Craiova, Ștefan? Nici nu știu ce să spun. Sunt surprins, într-un fel, că a ajuns să se... Să... Cum a ajuns el la teoria asta, nu știu. Nici eu. Indiferent cât ar fi din partea mea să spun așa, cât ar fi să fie împotriva noastră, cu atât mai puțin ar face chestia asta. Da, au dat în mine, n-ar... Da, corect. Deci ar fi jignit-o pe Claudia prieteniei. E, hai, să pe cum a jignit-o și prietena ei, Teo, să ne iau ceva minte. Păi da, tocmai de aia, de ce... O jigneau direct pe ea, nu... Dădeau în mine, nu în tine, adică n-ar face invers. N-ar avea de ce. Ok. Eu așa cred eu. Dar voi ați vorbit ieri, după emisiune? Da, am apucat să vorbim. Și ce v-ați spus unul altuia? Zici, Ștefan. Nu știu, întrebați-o pe ea, nu-mi știu de ce am văzut pe ea. Acum trebuie să-mi spune atunci. Tu, Claudia. El era foarte supărat, umbla cu scrisoarea. Ce a zis? Același lucru. M-a acuzat cum că toată... Tot ce a fost între noi a fost doar un joc de-al meu. L-am făcut psihologic. N-am simțit nimic. N-am simțit sau, mă rog, eu m-am jucat și așa mai departe. Dacă acestea sunt concluziile lui, eu rămân profund dezamăgită. Dar care-i scopul? Se joace ca să ce? Știu care e scopul. Ca să faceți un cuplu, să vă căsătoriți și să câștigați marele premiu? Adică încerc să găsesc o logică. Nu știu, cred că și s-a atașat de mine într-un fel, până la urmă. Dar nu, mai mult de atât de atașare între noi doi a fost aici în casă. N-a fost mai mult de atât. Pentru s-a văzut și din partea ei, că nu era cine știe ce. Pe de altă parte, stai un pic. Nu știu ce s-a văzut, ce nu s-a văzut. Cei de acasă pot să hotărască lucrul acesta, dar și tu, de exemplu, al alteri, nu te-ai bucurat un pic cam repede că vin fete noi?
Uite, lucrul acesta a durut-o pe Claudia. I-am văzut reacția. Ei, nu, am vrut să fiu și eu gazdă bună, nu? Ei, las că erau alți băieți să fie gazdă bune. Puteam să fiu tocmai și tu... alte fete erau, dar Claudia a vrut să fie gazdă bună la băieți, am vrut să fiu și eu gazdă bună la fete. Ia uzi, ca să citesc din clasici, oltencele sunt viața mea, ai spus. Păi, normal, țin și eu cu oltencele mele, nu? Și am văzut că vine olteancă... Gata, ai sărit, cars. Nu neapărat am sărit tars, că am și zis că doar o prietenioasă fie între noi doi. Între mine și aici, în casă. Of, bă, îmi și imaginez așa o scenă cu Claudia și Ștefan la masa de Crăciun. Unul lângă altul. Ce să facem? Claudia, ți-ai făcut bagajul, dar nu te așteptai la această turnură. Cine iese, ies cu el sau cu ea, cine o fi? Da. Mă rog, el. Da.